Salutare lume, eu sunt Kill the Gaming și așa să vă prezint un nou episod din Manhunt 2, sper să vă placă. Și o luăm de unde am rămas. Red light. Am rămas de aceea la poliție. Dă-i calme. De nu lăsa. Au, de o să cad, am căzut. Hei, ho, manele, he, ho, manele, alți fete? Sau... S-a părut mie. Amândoi omor. Le dau balai ca la fasoli. Lasă-mă lopata jos. Nu-i frumos să ții lopata în sus. Lasă numai sânge din câte se vede. M-a văzut. Dăm un mic restart. Mă scuzați că m-a văzut acești copși nimbeși. Agent de la Dani, ca așa Danny îl cheamă pe ăsta, pe acest player a meu. Să nu vă supărați că am pierdut. Asta e mai mare de Paște Tango. Fredo, nu întreaga noapte. Lasă-mă lopata jos, mai băiatul meu, că nu-i frumos omul, oameni. Ai uitat? Nu-i frumos omul, oameni. Cazi jos, măi, țigan. Așa, fraierică, geamantan. E, oleac mai, un coleac mai, hai te rog eu. Dacă ai mai mâncați aș banii, mă. Oh, ce frumos a intrat ăsta. Îmi place manevrele lui de K1. Intru înapoi în umbra vieții. Și intru înapoi în umbra vieții. Și în timp ce îmi vine ăla, pac, mi dau o lopată în cap. Iau zor. Frierică Jalantan. Mamă, ce i-o dat-o pe asta. Ia să o iau eu. Bulanul să dau. Cu bulanul din dotare. Dă, mă. Deci, nu mă pricep la de-astea. Hai, mă. Sau apoi Q, F, omule, pe F dau de câte ori. Nu lua acest om mort. Pe tine te pun așa. Te botez Gigel. Ei, ăla bulanul. Ce mă vedeți, femeie, acum? Am avut dreptate cu sufletul. Hai, dă-i, haide. Haide că pe moca. Și la asta cred că îmi trebuie ceva. Și nu pot să intru decât... Dau degeaba aici, mă înțelegeți, nu? Să mai mă, cred că mai am pe undeva, da, mă putem să o iau pe aici. Mai bine cu bula, stai cu bula. Ia. Hei. Dum tararan dum. Haide, măi, omule. Agent pe... Frierică, tu nu m-a văzut pe boss. Na, băi, boa constructor și de păst. Bum, volam peste ochi. Și bossul a câștigat. Am zis că e o femeie moartă. Ce faci eu cu bulanul ăsta? Cu bulanul din dotare.
Consumatorul, mă înțelegi precis. Hai da! Hai da! Hai da! Hai da! Hai da, hai da, hai da! No, bun, și altceva. Aha, o iau pe așa frumos. Să vede ce-i fac. A, dar m-a văzut el pe mine, mă. A, deci tu m-ai văzut pe mine, măi, țiganul, mă. Nu tu încă la mine, vino la boss aceea. Vino la boss, am zis. Tu n-ai zis să vin cu aci, mă. Mă, țiganule, mă. Mă, țiganule. Măi, mă, mă. Da, mă, da, mă. Așa-i faci, mă, mie, mă. Eu că-s mai bătrân așa, mă. Da, de... Ia simțitule, mă. Să-ți fie rușine, măi, băiatule, mă. Măi, băiatule, mă, adică cățut ăstea, mă. Lasă-mă. Da, oleu, băi, băiatule, mă. Trag ăștia mine, mă omoară, măi, băiatule, mă. Măi, băiatule, mă omoară ăștia, măi, băiatule, mă. Măi, băiatule, mă, fugi, măi, băiatule, mă, că te omoară ăștia, mă. Măi, băiatule, mă, nu mă alge mine, mă, că mă dai și nu mă, măi, băiatule, mă. Mă, da, bine. O fi bine, nu fi bine, eu mor după tine. Haide! Deci, nu cred că vă interesează și... Uite, am terminat. Enter. Așa-i, așa-i, așa, așa, așa. Hai da. 6 years earlier. Earlier. Nici asta nu cred că vă interesează. Best friend. Cei mai buni prăceni. Prăceni buni, prăceni dragi. Oh, ai cum era 6 ani. Fugi, dau și o blană, mă, dacă mă prinde și... N-ai... Fraierică, după mine nu mă găsești. Aha, mai găsi, mă? Băi, eu știu beucac mănânci. Știu beucac tu mănânci. Stai, mă, și cu mine, mă. Stai, și cu mine să zic o poveste de aia bună, mă. Stai, mă, să zic și eu o poveste, mă. Nu-ți dau niciun cap în gură. Niciun cap în figură nu-ți dau, măi, prietene, mă. Nu ești tu prietenul meu, măi, băiatule, mă. Măi, băiatule, mă. Ia. Aici ai viață, măi, băiatule, mă. Măi, băiatule, mă. Oleu, măi, băiatule, măi. Măi, băiatule, mă. Măi, băiatule, mă. Hai, la urmă, măi, băiatule, mă. Și mă salvează, măi, băiatule, mă. Și m-a salvat, măi, băiatule, mă. M-a salvat și eu, măi, băiatule, mă. Hai da! Hai da! Hai da, hai da, hai da, hai da, hai da, hai da. Hai prin pala cu la jar, mănâncă, mă, mâncați așa. Hai prin pala cu la jar, mănâncă, mă, zis. Dacă prin pala cu la jar, mănâncă, am zis. Măi, bă, tu s-au unde asta e bătrân, mai ceva ca mine, mă. Haide, mă. Haide, mă. Haide, mă, până vii tu, îmi vine pensia înapoi, mă. Ei, nu, mă, că vreau pensia, mă, băiatule, mă. Uite, acolo, mă, la cutia aia, mă, că nu-ți face nimeni nimic, măi, băiatule, mă. Da, băiatule, ești prost, mă, mai prost ca proștii, mă. Dubi, dubi, duba, dubi, duba. Se întoarce sau... Se întoarce, vine pensia înapoi, măi, măi, băi, se întoarce, vine pensia înapoi, măi. Măi, băiatule, mă, ce mai văzut pe mine, mă? Măi, băiatule, mă, cum să mă vezi tu pe mine, mă? Măi, băiatule, mă, măi,
Bă, de cine sunt eu, mă? Eu stac tu, mare, mai băiatule, mă. Tu spui mine să dai oameni în vârstă ca tine, mai băiatule, mă. Mă, tu nu meriți, mă, să trăiești, mai băiatule. Dă bula nu face să-ți dau și eu la visiune. Mai băiatule, nu meriți, mă, să trăiești, mai băiatule, mă. Mai băiatule, nu meriți să trăiești, mai băiatule. Mai vine ăla să-i dau un bula peste mă, mai băiatule. Dacă vine, dacă nu, sănătate, sănătate. Dacă vine, dacă vin cu o sticlă de vin. Hai da, fără frică, măi, mă vină, mă, fără frică, măi, nu-ți face mai nimeni nimic, mă. Haide, te rog eu frumos, mă, hai că-ți mai bătân dacă vin, stai că stau un leu, mă. Hai că vin, nu mai stau niciun bani. Trebuie să iau și pâine la copii, mai băiatule, mai băiatule, mă. Deci, până acum puneți mă striconă în spatele lui. Mai dau o dată, vine înapoi, îl omor, lor. Mă, băiatule, mă, ești prost, dai în gură, mă, oh, what the fuck is this? Hai de capul meu, ce a făcut băiatul ăsta de mine, măi, băiatule? Haida! Haida! Hai, vină încoace, măi, băiatule, mă, că-ți dau un leu dacă vii încoace. Îți dau un leu că tu ai murit dacă vii încoace, măi. Hai, da, măi. Nu, hai, da. Hai, da. Hai că vin mai cu talent acum. Stau odată. Sprind curaj. Dar cred că o să fac faza aia cu cercul 100%. Da, 100% o fac. Cum am zis, 100% o fac. Păi da, chiar e așa de grea ea, da. Dacă nu e... Gata, măi, băiatule, mă, mă, vezi ce-i fac ăsta, mă. Da, măi, băiatule, mă, ești prea să dai, măi, mă bag iarăși aici. Și mai trebuie să mai fie cam, nu știu câți. Dar cam trebuie să vin cineva. Hai că m-a făcut auzi, măi, băiatule, mă. What the fuck? Hai de capul meu. Tu-ți chiar măti. Iau că asta e bună, măi, băiatule, mă. Mai dă aia odată cu lumină. Bă, dracu, în 4. A făcut bă, dracu, în 4. S-a găsit... A venit lumina de aceea Ceaușescu acum. Haide, mă, dar vină, mă, fără frică, băi, băiatule, mă, vreți să faci nimeni nimica, mă. Hai, da, măi, copșile. Da, asta se întoarce. Eu ba să vine el să întoarce. Ce pana, mă. Cred că nu mai fac faza cu cercul, trebuia să fie mai aproape. Sau pot să fac și acum, de pildă. Ai, uite că nu o fac. M-a avut noroc. Da, acum chiar o fac.
să pierd, nu știu. Sperăm să nu o pierd. Bun. Atât, mă, atât. Nimic mai mult. N-ai, mă, băiatule, mă, n-ai, mă. Mă, să vezi. Și meriți, mă, să ai și tu. Ia uite, checkpoints, măi, băiatule, mă. Ia uite, am la checkpoints, măi. Măi, băiatule, mă, am la checkpoints, mă. Poți să mă salvez. Poți să mor fericit, măi, băiatule, mă. Haide. Hai, da. Ce șmecherie asta. Șmecherie pe buton. Da, super, cred că va veni sau... A, trebuie să iau o armă. Că dacă mă face asta auzit... Deci cred că nu vrea să mă bag în... să mă bagi în seamă, poate. La cine? Să ghicesc că ăsta e Michael. Hai de căpăul meu, mă plictisesc. Dacă o fac și pe asta, înseamnă că dau de băută. Înseamnă că ies la pensii, mă, dacă o fac pe asta, mă. Am ieșit la pensii, mă, băiatule. Da, mă, ești prost, mă, mâncate naiba. N-avem ce să mai fac. Puteam să mai stau, da. Hai de căpău. Nu cadavrul ăsta, că ăsta nu chiar e interesant. Da, las aici în caz de ceva. Stai acolo, că stai bine. Bun. Așa, mă, testiu F apăsat, așa, gata. Băga la căpșor. Mai bine. Stop. Da-mă părârea luat, ok, băga la căpșor. Unde s-a dus ăla? A urcat ăsta, dar... Pe unde? Cine? A, el a tras. N-am văzut cine a tras. Checkpoints, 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 don't save, safe, best friend. Cred că ăla mi-a fost, mă, prietenul meu în copilărie, mai băiatule, mă. Da, dar... niciun dar... Hai, mă, că... Ce e așa de greu, mă? Frieric Gemontan, hai, nu coași. 32 și 1, mă, n-am mori satan, chei satan, chei satan, chei... A, dar nu mai ajunge glonț până acolo. Frieric Gemontan, haide, măi. Aha, ai murit. Ai tăcut! Și mi-ai făcut un sandwich. Ce-mi place faza asta. Ai de... Dă-mă coaci. Parcă zici că-s gunoier, dar cu gunoaiele astea mor la proști ca lume. Tu... Tu... Tu am auzit că n-ai nevastă, mai băiatule. Dacă aveai, hai că te lăsam să dormi în pace, nu să mori. Haide, haide, mă, nu pot să-i dau head. Head. Bun, atât, nimic mai mult. Nu pot să-i dau head? Ce căcat. Da, mă, măi, băiatule, mă. Mă, că, mă, tu nu ești la pensii, mă, ca mine, măi, băiatule, mă. Da, mă, e un prost.
să luăm o roleacă cu punguța mea cu 2 bani. Nu, să mă fac auzi, mai băiatule, mă. Hai, te rog eu, nu vină încoace, mă, te rog eu să nu vin încoace, mai băiatule, mă. Spun punga asta, mă, gata, lăsa-l leșinat. Cred că niciodată n-a făcut manevra aia, să-mi arăt schemele alea roșii cu această pungă de plastic, nu cred, da? Să încercăm, să nu încercăm. Hai să încercăm. Hai că l-am luat-o pe asta, hai că am luat-o, hai că am luat-o, am zis. Mamă, ce pumni dau, fratele meu. Cu o pungă de plastic, bă, deci vă dați și voi seama. Ce face asta cu o pungă de plastic? Ce nu face cu o pungă de plastic? Păi, în punga de plastic poți să-mi pui mâncare, mă, și băutură, mă. O, vin cocalari, mă. Vin sclavii mei, mă.